Tu știai că în Windows există o comandă ascunsă care îți depare hard disk-ul, SSD-ul sau stick-ul? Hai să-ți arăt! Dăm click pe Start și aici scriem CMD și dăm click dreapta Run as Administrator, aici dăm click pe Yes. Iar aici vom tasta comanda ch kd sk spațiu c2 puncte spațiu /f spațiu /r spațiu /x și dăm Enter. Litera C este al volumului pe care urmează să-l scanăm. Dacă tu vrei partiția D, în loc de C, pune D. Iar dacă ai un stick, pune litera acelui volum. F. Repară erorile logice din sistemul de fișiere și fișierele corupte. R. Caută sectoare fizic defecte și încearcă să recupereze date. Iar X. Demontează, închide volumul înainte de scanare pentru a putea repara. Aici tastăm tasta Y și dăm Enter și după, pentru a începe procesul, trebuie să dăm Restart. După restart, începe scanarea discului și încearcă să repare erorile logice. Iar dacă și tu ai nevoie de suport, ai date de contact în bio și pentru mai multe informații utile, nu uita să dai follow.